Consultantul financiar este și consultant, și trader, și analist financiar, și psiholog, și coach, și mentor, toate în unul, pentru că trebuie să cunoști pe lângă domeniul financiar și multă psihologie. Cred că este interesant la așa persoane pentru că să te gândești la bani e foarte important, să te gândești la succes e foarte important, trebuie mereu doar speranța să fie accentuat. 80% din traderi își pierd investițiile în perioada lungă de timp, adică în timp. În timp oricum ajung să pierdă, chiar dacă fac bani la început. Elon Musk nu costă 1 trilion și 150 de miliarde. El nu a făcut atâția bani, spunem fizic, că i-a dat cineva acolo. Au vândut produse. Da, el e așa de bogat, spunem așa, doar din cauza că are companii ca SpaceX-ul, ca Tesla, ca XAI-ul, ca X și altele. Noua Zeelandă, de exemplu, toată lumea are aplicație în care pot cumpăra ușor. Am uitat cum se numește aplicația, așa foarte un nume foarte intuitiv, ușor. Adică bursa mea sau ceva de genul. Uitat cum spune că o doamnă cu cineva vorbeam din Noua Zeelandă venise. Fiecare persoană, fiecare cetățean are aplicație în telefon și în fiecare zi cumpără și vinde acțiuni ale companiilor din Noua Zeelandă. Eu vreau să evoluționez. Eu să lucrez mai bine, eu să mă strădui să cresc în poziții, în carieră. Eu să mă strădui poate să-mi fac un business al meu personal. Ceea ce vreau eu să aud astăzi de la tine și să audă și ascultătorii noștri este cum e să fii director la 26 de ani, Da, cu experiență deja de 5 ani. Cum e posibil ca la 20 de ani un tânăr din Chișinău să devină consultant financiar într-o companie internațională, într-o școală de trading și peste un an să devină director? Cred că în primul rând trebuie să îți plac ceea ce faci. Dacă îți place ceea ce faci și dacă mai ales pui totul asta împreună cu niște cunoștințe, cu niște ambiții, cu niște dorințe de a tranzacționa și de a învăța pe ceilalți să tranzacționează, atunci cred că și să primești, mai ales dacă îți arăți dintr-o parte că vrei acest lucru și demonstrezi că vrei acest lucru, atunci asta se întâmplă, pentru că așa. Ok, toți vor, dar nu toți pot. Este mare diferență între a vrea și între a dori, cred că. Pentru că am observat toți anii ăștia, foarte multe persoane, de exemplu, chiar și în training, doresc să facă bani, dacă tare cu adevărat, să investească în asta timp, focus, să investească în asta cunoștință, să investească în asta să dedice la momentul acesta măcar câteva ori pe zi, nu este. Adică toți vrem să facem bani, dar nu toți cu adevărat vrem să facem bani, așa și cred că și aici în cazul ăsta. Dar cred că și-a fost o oarecare parte din noroc, pentru că taman a fost atunci momentul că trebuia director și taman atunci era momentul în care și eu aveam niște rezultate, cred că în care am arătat. Și de ce s-o aliniat? Nu cred că eram 100% sau cu adevărat gata. Pregătit? Da, pregătit, pentru că nu pot fi pregătit, cred că de asta. Eu cred că niciodată nimeni nu este pregătit de următoarea etapă. Pur și simplu pășești, o faci și deja te înveți. Da, și atunci chiar a fost foarte interesant că miercuri a fost propus și luni de acum în Ucraina. I-am să povestesc momentul, pentru că eram... Deci alături de mine astăzi este Iulian Margent, trader, consultant financiar și director de filială și director regional în orașul Odessa, în Ucraina. Dar este moldovean din Chișinău, cu rădăcinile din Fălești și el e mândru de asta, da. Din satul Izvoare. Bunii sunt de acolo. Povestea cu consultanță în domeniul financiar, în domeniul tradingului a început în 2020, atunci când eu, ca director de oficiu, de filială, avem nevoie de consultanți financiari, de oameni deștepți. Iulian tranzacționa încă înaintea mea și eu, știind de acest lucru, văzând capacitățile lui intelectuale, zic, nu vrei să vii să lucrezi. Asta era anul 2020, când el era anul 1 la universitate. Cred că eram de anul 2. Da, anul 2 la universitate. A început COVID, lecții online, nimic interesant, stai toată ziua acasă, n-ai ce faci. Și el zice, ok, că oricum nu mă duc la universitate și n-am ce să fac. Să zicem, într-o glumă, nu știu dacă într-o glumă, dar era foarte mare pasiune față de trading. Peste un an de zile, într-o miercuri, da, a venit directorul executiv pe regiunea ucraineană și a spus, Iulian, povestește Fibonacci în limba rusă. Și Iulian pur și simplu a ieșit la tablă și a început să povestească despre Fibonacci în limba rusă. Știi, singur și asta era un mare plus pentru că știa în limba rusă.
Da, Pentru că asta da, e de asta și ai problema. fost selectat cumva pentru rezultate bune, pentru capacități, abilități, pentru că nu poți să fii consultant financiar, să înveți alți oameni o grămadă de chestii, un domeniu de complex. Trebuie să ai întotdeauna mai multe abilități. Un consultant financiar, cum spuneam și eu la toată lumea care venea la interviu, atunci când îi selectam ca să devină consultanți financiari, pentru că era o pregătire destul de meticuloasă. Deci consultantul financiar este și consultant, și trader, și analist financiar, și psiholog, și coach, și mentor, toate în unul, pentru că trebuie să cunoști pe lângă domeniul financiar și multă psihologie. Una pentru a rezista tu în piață și a înțelege piața, a doua pentru a ajuta și alți oameni să reziste. Este foarte bine să știi să te organizezi din punct de vedere ca să știi când este o vedere, când este o oră, când reușești, când nu reușești, adică sunt în genere lucrul de consultant financiar pentru mine a fost și complicat, dar și foarte, foarte interesant. Pentru că, cum și s-a spus, trebuie făcut foarte multe, trebuie mereu de făcut toate asta împreună. Și la mine gândirea este așa că mie îmi place să gestionez lucrurile care sunt și în viață, sunt care și, de exemplu, la lucru. Și mai ales dacă poți face asta frumos 1, 2, 3, 4, 5 și înțelegi care este planul, atunci să primești cum mai bine. Și la consultant financiar asta și este. Toate lucrurile care le-ai enumerat, plus încă trebuie să știi cum să te ții, trebuie să dai și o oarecare idee de cunoștință, trebuie să spui câteodată și o glumă, pentru că dacă lecția sau dacă consultarea este prea complicată, atunci Mai ales omul domeniul iese complicat. Nu spune Da. domeniu complicat doar pentru momentul până când n-ai înțeles că este așa de ușor ca bună ziua. Ca și multe alte domenii. Dar Adică vrei să spui că poți să înveți oamenii să facă trading, la fel cum înveți până bună ziua? da. E Dar ușor să până faci să trading? ajungi la nivelul ăsta, este o muncă. Nu pot Aha. spun că trading-ul este așa de ușor și pentru oricine este așa de ușor. Adică poți să ajungi la așa nivel. Ca și nu tam în ani de zile, poate fi și în jumătate de an, poate fi și în 3 luni, dependență de persoană, desigur. Dar poate fi ușor. Ușor din punct de vedere emoțional. Oricum poate să rămână anumite momente complexe din punct de vedere o analiză, din punct de vedere ca să înțelegi o noutate, să înțelegi cum ea să fie abordată de alți trader, pentru că mulți încearcă să gândească, de exemplu, acești noutăți ca gândire economică, dar trebuie să abordezi cum să gândească alți 20 milioane de trader, cum să vadă noutatea asta. Și nu este ușor, dacă spui așa, dintr-o parte, dar poți să faci să fie ușor ca simțire. Adică te simți ușor în asta, te simți că îți place, te simți... Mulți trader fac asta din plăcere. Sunt care nu fac din plăcere și lor le sunt mai greu un pic. Așa. Ok, ce sunt de trader? Care sunt cei mai ușor oameni ca personalitate ca să-i instruiești, să-i transformi în trader? Există un tipar care e ușor să-l transformi în trader? Toți anii ești încercam să caut persoana asta. Care e ușor de instruit sau care e complicat de instruit sau cine mai ușor, cine mai greu, nu. Este poziție personală, dar eu socot că nu există o anumită categorie de oameni la care tranzacționarea să se dea mai ușor sau mai complicat. Eu socot că asta este independență de dorință, de necesitate personală și de scop. Dacă o persoană vine care e pusă deodată scop, dacă rare ori, dar se întâlnește că deodată scopul e așa de puternic, el te alimentează, el arde înăuntru tău, atunci se dă ușor trading-ul. Și nu doar trading-ul, cred că se dă absolut orice ușor în viața la persoana dată. Când persoana nu are un scop anumit, și asta e majoritatea, pentru că nu e complicat să pun un scop anumit, să îngeneri să o ții, să mergi pe dânsul acest scop, atunci poate fi mai complicat. Asta nu contează nici de vârstă, că poate fi și de la vârstă mică și de la vârstă mare. De exemplu, acum am un grup de învățare, un băiat de 13 ani, împreună cu mama merge, iarăși tot ca exemplu, dar ce mai mic vârstă și chiar era interesant dacă să meargă. Și în Chișinău cea mai mică a fost 13. Da, dar asta și dădeam de exemplu la persoana când a venit împreună cu mama, pentru că de ce și nu? Dar se descurcă foarte liber, foarte ușor informația o preia, dar din cauza că îi place, se vede că el a singur încercat să documenteze, singur încercat să vadă niște, cred că e pe YouTube niște videoclipuri, singur a încercat să caute informații și mama văzând că este așa de mare interes, a spus că dă mai bine să fii profesional în învățare. Dă mai bine să fii profesional, lângă un profesor, ca să înțeleg și eu să fiu sigur pe mine că el o să înveț ceea ce corect cu adevărat trebuie. Pentru că pe viitor cred că să lucrez și cu bani reali și să fie asta tot deodată.
primul pas pus corect. Ai mai avut minori la lecții anterior? Da, majoritatea timpului cu părinților sau cu acordul părinților, dar da, minorilor tot le este interesant ca și persoanelor în etate, 60, 70, 80 plus, nu, 80 plus foarte rar, desigur, dar mai mult 60, totodată 70. Care a fost cel mai în vârstă trader care l-ai avut? Domnul Simeon, îmi pare că. Dacă încă Aici în țin minte, Chișinău. da, aici în Chișinău, care... După ultima dată a fost la oficiu, chiar cred că maxim o lună jumătate în urmă. Ia Vor că eu- continue să vină la noi. A fost interesant și a fost complicat și pentru mine ca profesor să-i dau anumite idei să învăț, dar pe mine mă alimenta foarte mult ideea de dorința lui. Asta a fost în 2020. 2020. 20. Da, în 2020 și cel mai tare m-a impresionat faptul că iarăși la oficiul din Alexandrie, unde sunt nu este nici nu este lift. Da, etajul 3. Persoana în El avea etate... 71 atunci. 71. S-a încheiat, dar m-am greșit, nu știu ce vine în cap că peste 80. În fiecare zi să ajungi la oficiu, 3 etaje în sus, 3 etaje în jos, la vârsta lui, eu asta sunt în dorință. Și nu întârzia niciodată, vine mereu la timp și era în lui important. Da. De ce tot? Nici cu vârsta n-am văzut, nici cu genul, nici cu specialitatea care o ai în viață înainte de training sau care vrei să o iei în viață înainte de training, și actori și pictori care n-ai nimic cu economie într-un fel sau altul. Dar și invers, am avut persoane care se ocupă cu finanțele sau se ocupă cu economie, se ocupă profesional sau contabil sau banchiri și mai departe, care se dea complicat trading-ul. Și de ce mi-am dat seama că nu există un tipaj specific care e ușor să-l înveți. Adică dacă să-l întrebi cu ce te ocupi, de exemplu, nu știu, mă ocup cu asigurări, sau mă ocup cu bănci, sau mă ocup cu altceva, finanță. Înseamnă că mie, ca instructor, ca profesor, mie deodată pe dânsul o să învăț ușor. Tot. Există oameni care crezi că le este interzis trading-ul? Trading-ul, pur și simplu, și este foarte diferit. Cred că sunt persoane care este interzis trading-ul, eu socot că persoanele care mai mult iubesc, spunem așa, care se gândesc exclusiv la conceptul de bani. Ați dau printr-un exemplu, cred că să fie cel mai interesant. De mult dăm exemplu că să pregătești un oarecare, de exemplu, să pregătești un plăcint. Și este o persoană care pregătește plăcint gândindu-se exclusiv doar la plăcint și cum ea să o mănânci, cum ea să fie bună, cum ea să fie, ce gust să aibă și mai departe. Și nu atrage atenția la fiecare etapă care o pregătește în timpul la pregătirea plăcintei. El nu se gândește că acum trebuie făcut aluatul ca așa sau dacă e corect urăsimea aluatul acum sau dacă mai trebuie de relucrat aluatul sau după asta cealaltă etapă. El se gândește numai cum să mănânc eu plăcinta asta, cât e de bună să fie. Și tu omiți momente foarte importante, detalii care poate să facă plăcinta asta gustoasă cu adevărat. Și este altă persoană care se gândește la fiecare detaliu, care lui e important cât de bună e să fie la sfârșit și cum să arăte. Dar asta e la sfârșit. Asta când acum te uiți în rolă cum e să faci. Dar pentru noi e important prima etapă, a doua etapă, a treia etapă, a patra, a cincea, a șasea etapă și mai departe. Și că etapele este și contează. Dacă persoana este îndrăgostită în etape, dacă să dăm acum cu training, dacă persoana este îndrăgostită în a face o analiză, în a face o tranzacție, a deschide o tranzacție corect, a analiza o tranzacție după ce s-a închis, atunci practic oricui. Dacă lui asta îi place. Dacă persoana exclusiv se gândește doar la proiectul final, doar la profitul care să o fac și mai departe și lui este oarecum incomod, nu-i place să facă analiză, nu-i place să facă o tranzacție, nu-i place să facă un take profit corect, un stop loss corect, dar îi place să mă gândească la profitul din final, da. Cred că este interzis. Cred că este interzis la așa persoane, pentru că să te gândești la bani e foarte important, să te gândești la succes e foarte important, trebuie mereu doar spre asta să fie accentuat, dar să nu atragi atenție la cele mai complexe și cele mai interesante lucruri din trading. Da, din ce spui tu înseamnă că oamenii care vin în trading să facă bani, care se gândesc că mă duc, și eu încep să fac trading pentru că să fac bani. Se primește că lor nu le se poate. De cum am dus la școala auto, tot mă gândic, mă duc numai să mă învăț să primesc plasticul. Dar cu adevărat că tare am început sunt că mie și tot îmi place să merg cu mașină. Mie tot îmi place automobil și mai departe. Și tu ca șofer primești un oarecare plăcere, dar cu un scop de venit, să primesc plasticul. Sau să mă învăț să fiu șofer. Și așa în trading. Majoritatea persoanelor care se ocupă cu trading, dacă unica ce îți place să faci bani, tu vii cu scop să faci bani.
Asta e normal. Absolut Dar dacă normal. te îndrăgostești de procesele. Dacă te îndrăgostești de proces, poate doar atunci să primească. Doar atunci să primească. Asta ca nu oricare specialist. Da, da. Este o diferență între traderii din Moldova și traderii din Ucraina? Da. Care este? 100% este diferență în modul în care traderii se dedică la procesul de a învăța. Dacă aici în Chișinău, când dădeai o temă pentru o casă sau când învățai persoana, tu vedeai cum e majoritatea persoanelor din grup erau cu ochii înflăcărați și simțeau cu dorința asta de a învăța cât mai repede și cât mai corect ca să facă asta și ceau acasă și îndeplineau și aceea timp pentru o casă, adică și mai făceau pe deasupra ca să învețe. În Ucraina tot este o dorință, dar este un pic mai mic. În Ucraina traderii sunt un pic, aș spune așa, un pic mai lentați, cât n-ar suna asta straniu în perioada de război și mai departe, un pic mai lentați, pentru că în Ucraina, ca țară, am observat, sunt cu mult mai multe domenii și cu mult mai multe posibilități de a face în genere bani. În Moldova, din cauza că suntem un pic mai mic, totuși ca ansamblu, ca țară, totuși sunt un pic mai puțini posibilități. Și persoanele când veneau în trading în Chișinău, eu veneam într-o parte ca mentor, eu vedeam cum te apuci cu tot ce poți ca să înveți. În Ucraina nu peste tot așa. Interesant, foarte interesant, dar așa, am și alte lucruri, am și acest moment. Adică în timp de 15 lecții care sunt de practică, în Chișinău se dedică complet, Da. în Ucraina se dedică, dar nu mereu și nu complet. Sunt mai mulți care, deci dacă le interesant domeniul, au venit și au învățat individual, să apucă să lucreze, sau totuși mai mulți sunt la grup? Nu, sunt și foarte mulți care vor anume individual, dar sunt și persoane care trec practica, înțeleg după o lecție, 2, 3 de grup că nu este așa corect pentru dânsi personal și ar fi mai corect să fie individual, pentru că vor un efect mai bun, nu vor să aștepte până când mentorul o să dea o leacă de atenție la un persoană, la 2, la 3, vor lor tot atenție. De cum spui tu, de alintat, adică oamenii știu ce vor, posibilități au. Înțeles, nu s-o cot ca alintat, o să cot ca vreau 2 ore de proces, dar să fie cât mai mult eficiență din asta. Asta nu e alintare. Adică alintarea ar fi că haideți la fiecare în grupa asta să avem câte un profesor. Și atunci să fie pentru toți și dorinți de a, adică așa, să fie timp pentru atenție. Nu, el vrea ca 2 ore, el să nu stă nici un secundă de pauză. De ce? Și are scop, adică persoana cu adevărat are scop. Da, el e determinat, știe ce vrea și îi trebuie pe maxim în timp cât mai puțin să primească pe maxim informații. Da. Care a fost cel mai complicat trader tău? Este o întrebare, cred că mai complicată pentru mine. Ca trader complicat, eu nu observ persoanele ca trader complicați. Poate și este și un minus câteodată, pentru că eu socot personal că eu pot să fac din oricine trader dacă eu vrea. Și cu așa atitudine, cel mai complicat trader oricum se dă sub tine. Când persoana simte atitudinea ta ca mentor, că tu vrei să-l înveți, că ți asta ți-e important și lumea le că asta e important, apoi orice complicat trader ca caracter, el începe să devină un trader mediu la complicitate. Deci nu te uiți la personalitate niciodată. Nu. Poate sunt o persoană foarte amabilă, dar o persoană care poți să schimbi comun cu orice persoană. Absolut cu orice persoană. Și de ce? Eu cred că tot n-am probleme la trader complicați. Am înțeles. Ce de sume? Ai spus că sunt diferiți ca atenții, da? Moldovenii sunt mai disciplinați oricum și învață mai mult, dar ca sume, ca conturi, ca scopuri, moldovenii față de ucraineni, trader. Cred că nu este chiar mare diferență. Înțeleg că, să fiu totuși sincer, în Odessa mai mulți traderi cu conturi, cred că VIP sau mai mare de VIP, adică de la 100.000 în sus. Dar dacă să luăm în linii generale, cred că și aceleași scopuri și aceleași idei de cum să lucrezi cu banii și mai departe. Că nu pot spune că ucrainenii sau moldovenii sunt care sunt mai eficienți cu banii sau care sunt mai cu gândire mai mare sau ceva în genul ăsta. În Ucraina, în Odessa, ceea ce am observat că mulți totuși gândesc la sume mai
Dar nu, cred că tot că nu vine răspuns, spun că la sume mai mari. Mhm. Pur și simplu eu știu că din ce mai discutăm noi în traininguri sau când avem ședințe, că sunt traderi, mult mai mulți traderi care tranzacționează milioane decât în Chișinău. Asta da, asta așa. Am spus că sunt mai mulți care tranzacționează cu sume VIP, dar la linii generale, cam n-am văzut diferență. Dar da, sunt cu sume VIP, ceea ce n-am observat poate aici, poate nici nu știam că mai în acest simplu, adică, dar acum sunt și traderi care trec consultații la mine, care tranzacționează și cu milioane. Ești ca o experiență interesantă. Dintr-o parte, să vezi cum trader face câteva sute de mii în câteva ore. Sau câteva sute de mii în câteva minute. Rare ori, dar se întâmplă așa momente. Dar în Ucraina, pur și simplu, și Ucraina e țară mai mare. Și în media persoanelor, cred că bogate sau cu un anumit capital, tot e cu mult mai mare, mai ales că sunt în Odessa, în oraș de port. Posibilitățile sunt altele. Da. Tranzacționează marinarii? Tranzacționează marinarii, tranzacționează persoanele care se ocupă cu exportul și de grâni, tranzacționează și persoane care se ocupă cu restaurantele, pentru că în Odessa am observat că este tot un cult a restaurantelor, de exemplu. Tranzacționează persoane care se ocupă cu investițiile în apartamente, în locuri Mobiliare. comerciale, pentru că chiar și Odessa tot are așa o idee pe care dacă ești de succes în Odessa, numai dacă ai o imobiliară adăugător. Așa, tot Un timpul. imobil Da, pentru că suplimentar la cel care trăiești. este plajă și acolo așa e tot timpul s-a făcut de zeci de ani că aceia care au un imobil 2-3 și le mai dau în timpul sezonului estival, apoi aceia fac bani cu adevărat și aceia își pot odihni. Dar tranzacționează toți, absolut la toți le este interesant. Dar de ce ceea ce am observat că le este interesant, posibil asta am observat aici. Dacă faci tu bani sau că nu tu faci bani sau în ce domeniu tu nu faci bani, dacă tu ai auzit de trading și tu ai înțeles că în trading, în tranzacționare tot se poate făcut bani, tu ați văzut asta te interesează. În Moldova, posibil că am observat că la anumite profesii și așa, în care se fac destul de bine bani, nu se mai interesează la adăugătoare. Adică nu se interesează la diversificare. A doua, a treia, a patra. Da, rămân pe acei care se ocupă foarte bine și este normal asta să faci, dar să ai diversificare este, cred că, neapărat. Ok, ca caracter. Mi-ai spus despre faptul că venește din exportatori, de grâni, de ulei, Da. cineva era, da? Deci, bun, cum ei reușesc să gestioneze? Iată aici e limita, probabil, da? Atunci când eu sunt farmacist sau eu am o afacere care merge bine, pentru ce trebuie să mă complic, să mă diversific? Cum ei reușesc să facă lucrurile astea? Din câte eu am observat de obicei, astea sunt persoane care dețin business-ul, afacerea și au administratori. Au administratori și chiar și o persoană care acum lucrează mi-a spus că înțelegi că în sfera asta nu sunt taman cel mai bun. Eu am angajat cei mai buni. Eu poate nici nu înțeleg taman toate lucrurile care le fac. Eu înțeleg că cum lucrează procesele, dar sunt anumite detalii care le știu cu mult mai bine. Și ca asta și este, cred că, răspunsul. Sunt persoane care au administratori, care gestionează și în timpul liber, mai ales că acum, de exemplu, că cei și exportatori de grâni au anumite, nu că impedimente, dar un pic mai, să spunem așa, nu sezonul. Și de ce și au timp liber să vină, să se intereseze, să tranzacționeze și mai departe. Îi ajută vin mulți în trading doar ca să înțeleagă, să facă analiză. Ți-am că și în Chișinău am avut domni care se ocupau de export petrolului, import-export și ei aveau nevoie să înțeleagă, să facă analiza pe petrol. Sunt businessmeni care vin sau la oameni de afaceri care vin să cunoască anume pentru business-ul lor, să înțeleagă riscul valutar. Desigur, și sunt și persoane ce am observat aici în Chișinău, ce observ în Odessa, persoane din bancă, persoane din asigurări care cu adevărat vor să învețe să fac o analiză și a valutei, de exemplu, dolarul american. Pentru ucraineni e foarte important întrebarea unde să fie dolarul american peste o lună sau peste 3 luni. În conformitate cu grimna ucrainească, în primul rând. Doar le este important să știe să mai mărească sau să mai rămână pe loc sau să scadă măcar un pic. Sunt persoane care vin cu adevărat pentru petrol sau pentru aur sau pentru argint, persoane care lucrează în port, adică sunt mulți lucrători din port, administratori din port, manageri din port, care vor să îmbunătățească abilitățile de a prognoza piața măcar pe 6 luni înainte, dar cât mai corect să fie asta. Nu doar ca să citești pe internet undeva, dar singur să înțelegi de ce așa trebuie să meargă pe prețul în următoarele 6 luni. Și cred Sunt că din ei care vin și învață pentru business-ul lor clasic și nu tranzacționează după asta.
Cred că poate 1 din 5. Majoritatea nu, noi suntem persoane intelectuale. Noi când majoritatea persoanelor care vin la mine sunt persoane intelectuale, cât eu înțeleg. Și când tu înțelegi că este un domeniu în care este așa de mult lucru interesant intelectual, creierul nostru începe să primească foarte multe plăceri din asta. Și a învăța, a studia o informație, o noutate, a vedea cum Trump spune un lucru și din cauza asta piața cade sau piața crește. Și concet ai făcut o analiză, 2, 3, 4, 5 și ți începe să fac trading-ul. Tu după asta vezi cum piața se mișcă, tu ai făcut o tranzacție, poate pe demo sau poate de acum o perioadă experimentală și ai văzut cum această tranzacție o reacționat din urma analizei tale, din urma pieței. Îți faci 1, 2, 3, 4, 5 și după asta începi să fii și cum ai dorit de tranzacționare. De exemplu, un trader a venit doar pentru ca concepte de mai mult investiționale, pentru perioadă mai medie sau lungă de timp și după asta îl văd în timp de o lună, 2, când începe să transcurg spirial, că tranzacționează în cel mai mic time frame posibil în M1 și M5. Pentru mine, de exemplu, este rare ori o să mă uit în M1 și M5, mă uit totuși în cele mai clasice. Dar chiar dacă trec la mine pregătirea, lui asta i-a plăcut. El a găsit iarăși Fibonacci tranzacționează și a găsit o anumită complexitate, că poate lucrez în M1, M5, în așa momente. Și gata, acum eu singur dintr-o parte mai spun când că taxa. Acum trebuie să mă odihnești, fleac. Făcut vreo 20-40 tranzacții pe zi, un pic de odihnă, lasă pe mâine, mai este timp, mai este de făcut bani. 20-40 de tranzacții, asta înseamnă că stai destul de mult. Asta e foarte mult ca pentru mine, să spun așa. Eu socot că ceea ce este adecvat, nu că adecvat, spunem așa, în mediu, normal în mediu, sunt 3-4 tranzacții până la vreo 6 pe zi. Și asta de obicei n-ar trebui să iei mai mult de o oră. Cred că da. Maximum 2. Eu la trader care se spun că de acum este profesionist și la traderii mei le spun că când ajungi la un oarecare înțelegeri de piață, trebuie să te strădui totuși în maxim 2 ore să reușești. Chiar dacă este puțin, trebuie să te strădui pentru că totuși creierul nostru nu poate să lucreze o muncă intelectuală fără oprire, fără ca să obosească. Tu poți să lucrezi 4 ore ceva fizic, dar chiar și mă uitam la anumite studii de caz a medicilor referitor la lucru intelectual, mai mult de 2 ore fără o pauză, măcar de o oră, nu reușești, nu reziști. Și când ești obosit, trading-ul cu adevărat să începe greșelile. Deci de ce până la 2? Dar și ca începător e altă întrebare. Ca începător tu îți place să cunoști ceva, să înveți ceva. Da, erau foarte multe situații în care omul s-a așezat și nu și-a dat seama că a stat 4-5 ore, adică nici la baie, nici apă, nici nimic nu-i trebuie, că s-a concentrat acolo. Este un fel de hipnoză. Iar din cauza că suntem persoane intelectuale și ne place să studiem. Când punem creierul la mișcare, când cu adevărat îi dăm de lucru și el simte plăcerea asta de a lucra, pentru că tot este un organ care lucrează constant și dacă îți place să cunoști ceva și mereu să cunoști și să pui cunoștințele în aplicare, tu din asta primești o mare plăcere. Da, Elena, dar sunt traderi care tranzacționează strict tehnic pe lumânări, în baza analizei lumânărilor japoneze, așa cred ei, în M5, în M1, acolo nu e analiză. Și nici n-aș spune că mare intelectualitate să analizezi tot felul, deci analiză fundamental zero, nu se uite deloc la noutăți, nici n-au idei de noutăți, citească, nu le trebuie la 100 de ani, nici calendar economic, nici nimic și poate să întrebi, și s-a întâmplat pe oră, și cu lumânarea asta, și asta. Păi e primul discurs al noului președinte de la Rezervă Federală din Statele Unite. What? Și asta? De ce aurul a căzut? De ce? Pentru că discursul a fost foarte bun. Deci ei n-au nevoie să facă astfel de analiză. Și ei oricum tranzacționează și fac bani. Din cauza că tradingul este extraordinar de diversificat. Sunt 10, sute de diferite strategii, posibilități, capacități de tranzacționare și fiecare își găsește metoda lui. Fiecare. După caracter. Da. De ce și lucrează și pentru cineva scalping-ul, și pentru cineva lucrează perioadă lungă, și pentru cineva lucrează intraday, și pentru cineva lucrează doar noutăți, și pentru cineva lucrează doar calendarul economic din noutăți, pentru cineva lucrează doar analiza tehnică, pentru cineva lucrează doar euro-dolar în H1, pentru cineva lucrează absolut tot și deodată.
Sunt fericită în primuri. Și concomitent, da. Este așa un, nu știu, un mit sau, că bine, nu e o concluzie. Ok, hai să spun altfel. Deci se zvonește, se vorbește, am mai auzit asta pe internet, că 80% din traderi își pierd investițiile în perioada lungă de timp, adică în timpul cum ajung să pierdă, chiar dacă fac bani la început. E vorba despre cei care nu atrag atenție la trading în complexitate, adică și tehnic și fundamental și nu văd în perioadă lungă de timp, nu gestionează riscul, nu fac un business plan, nu-l respectă. Despre ei este vorba că pierd în timp și ei sunt 80% din toți traderii? În primul și în primul rând, cu aceste statistici nu sunt sigur. Cineva undeva scrie 80%, cineva scrie 90%, cineva scrie 86%, cineva scrie 76%, diferit. De asta și nu putem să ne exprim. Da, dar 100% totuși sunt persoane care nu fac față. Care este caracteristica de bază persoanelor care nu fac față? Este, cred că, faptul că nu există reguli anumite și chiar dacă există reguli care ți le-ai pus, tu nu mergi după regulile date. Când momentul de tranzacționare se începe la tine un moment mai activ de tranzacționare în care tu începi cu un pic de acum să simți și o euforie și o dorință de a să tranzacționa încă o tranzacție, e că atunci persoana nu se poate opri. Este normal să deschizi nu doar o tranzacție pe zi, pentru cineva e normal să deschidă una tranzacție pe zi. Deci, sigur, voi anticipa anumite întrebări și chiar din comentarii și mai departe, că nu este corect așa cum voi spune să tranzacționezi. Să tranzacționezi poți foarte diversificat. Pentru cineva e corect așa, pentru cineva e corect așa. Noi spunem anumite momente de bază așa. Tu, ca mentor care ai lucrat cu sute, mii de traderi, și normal că poți să faci concluzia asta că este loc pentru toți. Vrei deschide 1000 de tranzacții pe zi, vrei deschide doar una, toți au loc și toți au sau una pe an. Sau una pe an, da, apropo. Dar, cea mai mare greșeală, dacă simți momentul acesta și trebuie să te înveți cu încetul să simți momentul acesta că ești în euforie, că ești într-un moment de că vrei mai mult și mai mult și mai mult, să poți să te oprești măcar până 15 minute. Măcar să bei un pahar cu apă, măcar să bei o cafea, măcar să faci poate și mai mult, pe o oră, de exemplu, să faci o plimbare sau să lești tranzacționare pe azi și tranzacționezi mâine. Persoanele care au reguli și au disciplină, este mult mai ușor. Persoanele care nu reușesc în training, sunt de obicei persoane care nu au disciplina pusă. Au regulile, dar nu sunt disciplinați să le urmărească. Eu, pe părerea mea personală, că asta este cel mai important lucru care nu se primește. Dacă nu ai disciplină. Pentru că sunt și cea mai simplă strategie poate să dai profit mare și cea mai complexă strategie care este formată din 5 indicatori și din 20 de diferite caracteristici și care merge doar o dată pe lună, poți găsești, dar tu uiți în fiecare zi cu câte 8 ore. Alinează toate stilele. Da. Dar iarăși, poți tranzacționezi cu așa complexitate și iarăși nu ai disciplină și iar nu faci niciun profit. Dar cine are și cea mai simplă strategie, dar are disciplină și are reguli după care urmează, va avea succes. Asta e cea mai mare diferență. Ca consultant financiar transmiți unele tactici care le folosești tu ca caracter, da? Tu ai unele strategii care sunt create practic de tine după caracterul tău. Cum și eu și noi toți ca consultanți, ca mentori. Reușești să le transmiți traderilor să formeze în ei caracterul așa după caracterul tău? Mai trebuie mai mult să formezi niște lucruri de disciplină care să le transmit, adică să dau oarecare asta cum se transmit din tată în fiu, cred că, sau din generație în generație, anumite lucruri de cultură, anumite lucruri de etică, ca de exemplu așa. Nu îi spui omului ce să ocupe în viață. Să fie neapărat, trebuie să fie medic și numai și ca medic de acesta. Nu. Fii cine vrei, dar trebuie să fii bun la inimă, cu simț și mai departe. Ca în trading eu așa văd. Eu nu spun cu ce strategii trebuie să tranzacționez și cum să tranzacționez ca mine tranzacționează. Tranzacționează cu anumite reguli de etică, cu anumite reguli de disciplină. Eu cred că asta mai mult dau la trader ca la mine. Reguli de disciplină în tranzacționare. Dar strategia, eu mă străduiesc să dau cât mai diversificate strategii, cât mai diferite. Totuși le dai diversificat. De singur să experimenteze, eu foarte mult recomand traderilor să facă experimente pe tranzacționare la demo, dar când ești pe demo, să tranzacționezi experimental. Și mai ales la practică, la lecțiile practice, tranzacționezi experimental, să înțelegi ce îți place mai mult sau ce înțelegi mai bine.
Sau poate pur și simplu ce să primești mai bine, adică faci iar și o analiză tranzacțiilor odată măcar pe săptămână, împreună cu mentorul tot faci analiză. Și după ce ai înțeles acest lucru, de acum singur îți alegi strategia, dar reguli de bază, eu câteodată chiar foarte mult atenționez. Așa trebuie să fie din punct de vedere a emoțiilor sau trebuie să fie tranzacționat cu take profit cu stop loss. Tot e foarte, foarte important. Și te ascultă traderii? Da, majoritatea ascultă, dar desigur că nu toți. Sigur că nu toți, este imposibil să te asculte toți. Chiar și cei care ascultă câteodată nu te ascultă. Ok, la trader dai diversificat, dar consultanții financiari pe care îi formezi, pentru că tu ești fiind director de oficiu, ai și responsabilitatea de a crea, de a construi, de a învăța noi consultanți financiari, care ulterior devin și director, hai din ăștia, da, până toată Ucraina. Ai format mulți consultanți financiari, reușești să le transmiți lor sau totuși, adică tiparul tău, sau totuși ei se formează diferit, independenți de personalitate și dau strategii diferite către traderii care formează? Ca tipaj, cred că se formează diferit, pentru că nu mă strădui chiar să le spun că doar așa cum îi fac eu și nu în alt fel. Mă strădui să ascult idei noi interesante, pentru că doar ascultând idei noi, chiar și cu traderii, foarte multe strategii care eu le-am implementat în tranzacționarea mea, real, astea sunt idei care eu le-am auzit de la traderii mie, care poate nici nu înțelegeau că spun o idee interesantă în tranzacționare, pentru că la primii pași, mereu nu m-am auzit asta și mi-a spus, asta e ideea. Și de ce eu și la manager tot mă străiam să din tăi să-i ascult poate o idee nouă, dacă ideea asta înțeleg că n-a să meargă corect învățare, procesul de învățare și procesele, atunci eu spun așa cum trebuie să fie. Dar mă străduie să nu cheltui mult timp pentru asta și nu cred că să primesc toți managerii ca mine, de exemplu. Să primesc absolut individual după temperament și așa mai departe. Dar la început, ca managerii noi, nu le dau chiar așa mare libertate de acum când sunt manageri. Trebuie să se învețe să predea strategiile și orele corect. Și după când ați văd că au experiență, după când ați văd că au un oarecare background, că traderii spun cu adevărat asta lucrează, că asta îmi place, că îmi place cum managerul ăsta face și măcar să treacă vreo 6 luni, atunci, posibil, și voi permite la un manager să mai vină și cu o propunere de anul de eu vreau ca așa să dau asta. Și dacă eu socot asta că este corect, față de atunci da. Și se mai formează așa. Cine este mai specializat pe criptovalută din manager la mine au fost? Cine este specializat mai mult pe gaz natural și tranzacționare cu Fibonacci? Cine mai mult iubește doar analiza tehnică clasică și mai departe? Nici nu sunt la calendar economic. Da. Sunt și manageri fac diferiți, dar baza o dau la toți cred că la Nu, fel. asta e clar, da. Asta e important. Tu ai niște strategii legate mai mult de piața de capital. Ceea ce îmi Indici place. bursieri. Da. Spun așa că sunt totuși un pic specializat sau sunt specializat din punctul meu de vedere în piața în bursă, bursa de valori, mai ales în Statele Unite ale Americii. Asta ceea ce mereu mi-a și plăcut, ceea ce până a venit la Double K să învăț tot acest moment îl studiam personal așa la un nivel de copil, de adolescent, practic un an până la trading, până la cursul de predare la Double Case în 2018, cred că un an. Notam în fiecare lună în telefon, anumit timp făceam un fel de portofoliu de acțiuni, care l-am de pe investing, de acum am făcut cunoștință cu investing. Făceam cum la mine cresc acțiunile de pe lună pe lună. Și eu țin minte, era pe 21 iunie, 21 iulie, 21 august, fiecare lună mă uitam cum cresc acțiunile. Monopoly. Și au venit interese de acolo. Cred că, nu știu. Sau filme, sau cărți, da. Mă uitam multe filme, cred că și seriale legate de Wall Street și ceea ce este legat de toată tematica asta de Wall Street. Și îmi dădeam seama că în viață poate n-a să fie momentul meu de bază, trading-ul, dar oricum nu voi putea exista fără tranzacționare în viață. Asta era idee fixă. Nu știu cum avea să fie tranzacționarea asta, de lungă durată, de scurtă durată, cum avea să fie, dar după ce vedeam pe internet, după ce vedeam în film, înțelegeam că asta 100% să fie. Măcar ca pasiv, domeniul tranzacționării, părerea mea personală și la momentul dat, la fel în asta a devenit că să fii persoană de succes, în 99% din cazuri, vei avea tangență cu tranzacționarea. Dacă ești persoană de succes în societatea Analiza, să cunoști, să analizezi piața financiară internațională. Nu taman despre analiză. Orice persoană bogată de pe planeta asta este bogată doar din tranzacționare. Elon Musk nu costă 1 trilion și 150 de miliarde. El nu a făcut atâția bani, spunem,
fizic că odată cineva acolo Cu vândut produse. Da, el e așa de bogat, spunem așa, doar din cauza că are companii ca SpaceX-ul, ca Tesla, ca XAI-ul, ca X și altele. Și așa este majoritatea societății la momentul actual economic. Persoanele cu adevărat bogate, ce îți spun de miliarde, 10 de miliarde, sute de miliarde și mai departe, asta este trading-ul. Nu spunem că ei tranzacționează, spunem că majoritatea banilor lor sunt în acțiuni. De ce și eu înțelegeam ca să fie asta 100% din viața mea, nu știam ca să tranzacționez așa de activ, știam ca să investesc posibil. Dar înțelegeam că dacă vreau să am o viață de succes și să trăiesc bine, oricum îți trebuiască să am tangență cu trading. Și eu la asta la mulți îi spun. Toate companiile mari ajung la un moment dat să se listeze la bursă și de acolo, de fapt, succesul lor se multiplică. Fără să te listezi la bursă, ești limitat. Și nu doar că primești bani deasupra, cum a primit, că cum SpaceX a primit 75 de miliarde doar într-o zi, când s-a listat la bursă. Adică sunt 75 de miliarde care le vor folosi pentru a face noi rachete, a face noi investigații, a face noi proiecte legate de cost și mai departe. Dar și-a făcut într-un fel sau oarecare profit. Sau compania Tesla, când a cumpărat primii ingineri din companie, a cumpărat de $1 miliard Bitcoin. Și în anul în care a cumpărat, Bitcoin a crescut, i-a făcut profit și a făcut profit mai mult în anul acela decât a făcut din vânzarea automobililor. Deci de acum vindeau automobile, nu rău că era 2021, dacă nu greșesc. Și dar, la momentul actual, dar și companiile mari nu doar că primesc bani deasupra pentru proiectele lor din burse, dar încă și pe bursă fac bani foarte mult. Un exemplu este Warren Buffett cu Berkshire Hathaway, este compania una din cele mai mari fond de investiții, care la început era o companie care se ocupa cu, nu cu haine, dar cu textil. El a cumpărat o companie care se ocupa cu textil, care la un moment dat a cumpărat-o tot, adică a avut pachetul majoritar și a înțeles că textilul cam nu ne aduce nou profit, dar cu încet, ani de zile, el cumpăra pentru numele companiei acțiuni și făcea profit cum el putea, pentru că el mereu era investor. Oricum. El pur și simplu a cumpărat o companie adăugătoare și în compania asta adăugătoare erau multe active investiționale la alte companii. Și într-un moment dat el a spus că hai gata, nu ne mai ocupăm cu textilul, ne ocupăm doar cu investiții și din companii de textil ne transformăm într-un fond investițional. Așa ușor, liber, în câteva săptămâni, cred că asta s-a întâmplat, nu cred că mai mult. Este foarte interesant acum, în momentul actual, că, iarăși, părerea mea, dacă vrei să faci profituri mari, dar pe plan internațional, nu spunem doar de local, atunci tu să ai tangență cu tranzacționare. Asta vreau să te întreb. Hai, explică cum funcționează un fond investițional și, prima întrebare, cum funcționează un fond investițional? Fond de investiții, de genul BlackRock, Berkshire Hathaway. Voi spune, cred că cel mai clasic momente, chiar spun lucruri foarte complexe, poate nici eu nu le știu pe toate, cred că 100% nu le știu pe toate. Este un fond în care, dau exemplu următor, ne imaginăm că este un Mr. John. Mr. John are $1 miliard care nu l-a investit încă nicăieri și se gândește unde să mai investească, pe lângă business-ul lor de bază. Și Mr. John vine și spune la exemplu, ok, este un exemplu teoretic. Vine și spune la BlackRock, bună ziua, ce puteți să-mi propuneți cu $1 miliard dacă vă-l dau? Noi vă putem propune, de exemplu, un oarecare procent, 12% La BlackRock este un consultant financiar, un broker, da? Care să discute cu persoana dată, un manager, care să facă un tratativ cu persoana dată și să spună că noi avem următoarele posibilități. De exemplu, aveți posibilitatea să faci 12% pe an. Și anumite procente de adăugătoare dacă vor fi mai mari profituri decât noi anticipăm la momentul actual. Vii peste un an, Mr. John vine și s-a primit profitul, primiți înapoi $1 miliard dumneavoastră înapoi și încă de să spunem 14%, un pic s-a primit mai mult profit din care noi am făcut și încă 140 milioane. Puteți să reinvestiți, să-l lăsați și încă un an să faceți profit cu noi sau puteți să-l luați și să vă duceți în treaba voastră și mai departe. Dar un foarte lucru important pentru fonduri investiționale, puțin cine se uită, dar cât profit cu adevărat s-a făcut cu acest miliard. Dacă s-a făcut profit, atunci nu s-a făcut doar 14% de obicei. S-a făcut un pic mai mult, de exemplu 20%, 25%. Sunt ani în care cu adevărat așa fonduri investiționale fac și așa profituri. Nu sunt fiecare an. Deodată spun că majoritatea fondurilor de investiții nu fac mai mult de 15% anual, majoritatea. Dar din când în când mai fac și așa rezultate. Și din câte eu știu, cunosc, majoritatea profitului
totuși rămâne adăugător. Rămâne la fondul investițional ca profit, ca premii. Da, este și un procent care vine și la client, mai mare decât era inițial discutat. Pentru că tot este transparent și clientul vede ce se întâmplă Desigur cu că vede. banii. Pur și simplu nu tot se uită după asta. Dacă a făcut profit, a venit și a luat banii cu profit, se gândește, "Da, pentru ce să mai cheltuie timp să mă uit? Ori las mai departe banii să facă, Atâta mi-ați promis, mi-ați dat, super ok. da. Ori mă duc în treaba mea cu banii mei. Dar rare oricine se uită, dar câți cu adevărat voi acolo s-a făcut, ce ați făcut, care tranzacții s-a făcut și mai departe. Cum nu o să fie lui, da? Ok, Mr. John are 1 miliard, dar ce face Clara, care are, de exemplu, 20-25 de mii de dolari pe an sau 30 de mii de dolari pe an venit, adică are un salariu mic pentru America. Ei tot investesc? Americani de rând. Eu cred că investesc toți care ești de la 20 la 50 de la și mai departe. Și ca și același copil care la 13 ani a venit la părinți și a spus că mama, am 20 dolari, vreau să-i pui pe contul meu investițional. Investesc toți. Practic, asta este un lucru care E cultură. este un lucru de cultură, este un lucru care în televizor tu înveți, este un lucru care tu l auzi pe stradă, este un lucru care tu l auzi la școală, este un lucru care tu l auzi la lucru. Nu spun că în fiecare secundă a vieții, dar undeva vreo 10 minute pe zi minimum, tu asta auzi liber în Statele Unite ale Americii. Liber asta auzi. Lumea se împarte cu ideile de ce ai cumpărat luna trecută, de ce a crescut, de ce a căzut. Lumea vine la zi de naștere la copil pentru primul an de viață sau pentru rezident sau când s-a născut copil și a făcut petrecere și vine într-o frumoasă, așa, într-o ramă frumoasă, o acțiune a companiei Nvidia. Și asta e cadou. Și asta s-o coate cadou frumos pentru copil, pentru oricine s-o coate cadou frumos. Acum nu tama că s-o coate cadou frumos niște bani implic. Dar o acțiune, de exemplu, a companiei Nvidia sau o acțiune a companiei Apple sau ceva de genul ăsta, care peste 18 ani companiile oricum vor fi mai departe și vor fi de succes pentru companii mastodonte, companii extraordinar de mari și puternice, cu sisteme puternice, a să vină peste 18 ani acționează și a să coste 15 ori mai mult, 20 de ori mai mult, poate 25 de ori mai mult, poate și mai mult, poate și mai puțin, dar va fi cu mult mai scump decât inițial. Și va fi profit corect. Și asta va fi o treime sau o pătrime sau jumate din studiile la universitate. Dacă un ajutor mic pentru părinți, nu doar 300 dolari acum pentru că s-a născut copilul vostru, dacă un 300 dolari în acțiuni, care peste 18 ani, a să vă ajute în 18.000 pentru studiile superioare. Există fonduri investiționale în Ucraina? Am auzit, nu m-am interesat cu adevărat, asta și este un mic minus al meu, pentru că eu, dacă am început să mă ocup cu tranzacționare și să fac aici profit, ca alte diferite domenii investiționale, mă uit mai mult la statele din Europa și din SUA. Am auzit că există, doar că, iarăși, dacă nu este legislație completă, dacă nu este... Tot nu e cadrul complet. Desigur că nu. În statele zonei CSI, eu nu cred că să fie o țară în care să existe toate regulile complete, să fie toate frumos făcute, așa că la nivel european sau la nivel american, ca noi să putem ușor să avem multe companii investiționale, care să putem să alegem, multe fonduri, de exemplu, de pensii, tot personale, nu personale, dar nu de stat, comercializate. Din câte am înțeles, nu bun, aproape de noi asta, Turcia ar fi mai dezvoltată la acest capitol, Kazakhstanul, sistemul financiar, tot. Eu cred că și în România este. Cred că și în România, dacă sunt anumite legi Europei, cred că sunt și așa companii, dar nu m-am informat. În Ucraina, cred că una sau două am auzit. Dar sunt mai mult pentru persoane, cred că cu sume mari. Deci, milioane de grivni și mai departe. Noua Zeelandă, de exemplu, toată lumea are aplicație în care pot cumpăra ușor. Am uitat cum se numește aplicația, așa foarte un nume foarte intuitiv, ușor. Adică bursa mea sau ceva de genul. Am uitat cum spune că o doamnă cu cineva vorbeam din Noua Zeelandă venise. Fiecare persoană, fiecare cetățean are aplicația în telefon și în fiecare zi cumpără și vinde acțiuni ale companiilor din Noua Zeelandă. Adică astăzi eu s-o trezit dimineața, au văzut la știri că compania energetică, nu știu care acolo are niște întrebări, a intrat în aplicații și au vândut acțiunile dacă le are și se uită, cam ce să cumpere altceva. Deci fiecare cetățean tranzacționează la bursă prin intermediul acestei aplicații. Și eu stau și mă gândesc, oare asta e atât de complicat de făcut? Nu, în primul rând aș spune că trebuie să fie tot făcut cu oarecare regulă, cu anumite idei. Adică să implementezi asta la nivel de țară este extraordinar de bine pentru economia țării în primul rând, pentru că se mărește foarte puternic cantitatea de bani în economie care se mișcă și fiecare mișcare a banului este și încă un ban deasupra.
dar trebuie dacă este implementat la așa scară largă, trebuie să fie și anumite reguli. De exemplu, la școală să înveți un pic măcar, ceva de bază. Sau pur și simplu să fie un curs adițional la școlile superioare. De câteva săptămâni sau poate 2-3 zile. Un curs foarte mic, dar care te învață reguli de bază și reguli de comportament de bază pe piață. Și atunci este în genere extraordinar. În Statele Unite ale Americii, dacă nu știi ce să faci cu banii, dar vrei să investești, dar tu nu știi ce să faci cu ei. Regul simplu, SP500. Ai cumpărat pur și simplu indexul SP500 și nu-ți bați nici un pic cap. Dacă tu vrei să investești într-o acțiune anumită, atunci investești într-o acțiune anumită. Este altă regulă. Cumpără acțiunile care ți îți fac. Cumpără acțiunile care produsul cărora tu te folosești. Ai telefon de la Apple? Cumpără acțiuni Apple. Te folosești, de exemplu, de, să spunem, tehnică de la... Nu tam în tehnică, te folosești de produse de la Google, te uiți la YouTube și înțelegi că dacă cum ți-ți place YouTube-ul, știți, în fiecare zi, și cum altora înseamnă tot le place YouTube, înseamnă compania Google mereu va fi listată și se va ridica în preț și mai departe, va fi veșnic, practic. Nu, Și dacă fiecare fumător ar cumpăra acțiuni la Philip Morris? și de ce și Philip Morris crește? Și-a crescut zilele astea la mini trader, fac profit pe Philip Morris pentru că e ușor să faci profit pe Philip Morris pentru că el cu adevărat crește și crește. Dar iarăși e bine ca tot să ocupe, sau majoritatea să ocupe trading-ul, pentru părerea mea. Trebuie să fie asta făcut corect și trebuie să fie asta făcut ușor pentru oricine. Adică cum eu că îmi place exemplu cu Noua Zeelandă. Pur și simplu ai aplicație și în aplicație. Da, pe lângă faptul că tu ești vânzător, de ce povestești despre o prietenă care se ocupă cu soțul ei, vinde cremvuși pe stradă. Asta e business-ul lor și zice, eu nu înțeleg, deci acolo sunt niște paradoxuri pentru creierul nostru din Moldova, adică cum omul acela ei vând cremvuși în stradă mai mult de 10 ani de zile, numai cu asta se ocupă. Și-a cumpărat o mașină nouă foarte bună, a cumpărat casă, era la apartament, a cumpărat casă și zice, eu nu înțeleg, să ei din cremvuși fac atâția bani. Dar pe lângă asta, deci, pur și simplu, volumul este foarte mult ca populație, într-adevăr, asta se vinde și da, dacă tu ai o valoare adăugată de 20% la cremvuștele celea, oricum faci bani în timp. Dar pe lângă faptul că, eu am dat un exemplu, că orice, chiar și același vânzător de cremvuși pe stradă, n-are nevoie de studii economice superioare ca să poată să facă profit și să participe, de fapt, la creșterea economiei țării, pentru că bursa asta face. De asta și avem economie foarte dezvoltată în Statele Unite ale Americii, de asta și Statele Unite ale Americii este țara cea mai dezvoltată din punct de vedere economic, pentru că are cea mai puternică bursă. Foarte corect și europenii, de exemplu, în momentul actual, din câte am citit, la fel vor să implementeze anumite legi prin care să facă mai interesantă sau mai, cum spunem așa, mai atrăgătoare piața de bursele europene pentru europeni. Pentru că dacă să luăm la același nivel de investiții la persoană per capita, la Statele Unite ale Americii și dacă să-l punem în zona euro, ar fi la momentul actual adăugător 280 de miliarde de euro în economia companiilor private în fiecare an. Nu este nevoie 280 de miliarde de euro din banii statului, pentru că însăși populația va începe să investească în economiile țărilor personale unde trăiesc și în genere în economiei Europei, ceea ce fac americanii de sute de ani. Nu de 10, dar de acum de peste 150 de ani, cu încetul tot mai mare și mai mare procent de țară, dar imaginați-vă noi în Europa sau în China sau alte țări încearcă să concureze cu o țară în care tranzacționarea și banii merg din cauza populației peste 100 și ceva de ani. Populația alimentează economia ca ei să lucreze tot mai repede și mai repede. Da, există dolar american care ei pot să-l vânteze cât vor, da, există o economie extraordinar de mare, da, există multe alți factori. Dar eu cred că fără populație care investește așa de mult în bursă, nu avea să fie Statele Unite Americii așa cum noi știm. Da, asta este un factor foarte important. Și e bun exemplu. Europa tot să meargă după asta. Da, Europa, prin faptul că tot a restricționat și a limitat și a restricționat și a protejat și nu i-a dat libertate oamenilor în investi. Eu personal nu prea am auzit în Europa ca oamenii să investească, să aibă acolo portofoliu investițional, să aibă câteva acțiuni, cu toate că asta ar fi un beneficiu foarte mare pentru oameni din momentul ce ei tot venitul, practic, este foarte mult impozitat
Deci venitul și ei ajung cu... Eu cunosc persoanele și avem și noi mulți moldoveni în Europa care nu știu ce să facă cu banii. Ei au ajuns la final de an, de exemplu, au declarat acolo impozitul 40, 50, 60% ajunge. Deci din ceea ce rămân profit, dacă îți rămâne profit pe cont și tu nu îl cheltui, iar el e impozitat. Dacă tu vrei să-l scoți cash, iar este impozitat. Bine, și ai întrebări de ce faci cu dânsul cash. Adică e foarte complicat. În momentul în care el ar putea investi, atunci din banii care sunt pe cont liberi, dacă tu îi investești la bursă, atunci asta se consideră, iarăși eu, ca o cheltuială, ca o achiziție, ai cumpărat ceva, ei nu o să fie impozitați din contră, o să fie transferați într-un alt cont, unde ei o să crească. Și atunci tot e un beneficiu și pentru populație. Numai că toată birocrația care s-a creat, asta este impedimente, oamenilor le este complicat. Adică nu e atât de simplu să intri într-o aplicație și ai mutat bani dintr-un cont în altul și ai cumpărat niște acțiuni și tu vezi portofoliul tău investițional pe aplicație. Eu n-am auzit în Europa de așa ceva. Poate și sunt, dar nu e foarte popular. Dar pentru persoane bogate. Adică noi să întâlnim în Europa persoane care investesc la greu în burse, dar de la câteva sute de mii de euro în sus. Doar când ai câteva sute de mii de euro în sus, atunci începi să te gândești să cauți. Dar pentru o persoană liberă, de exemplu, cum iarăși sunt în state, că, pur și simplu, oricine știe că tu poți să deschid cont și poți și $100 să pui pe o acțiune, să cumperi o acțiune sau să cumperi un... Și asta nu încurcă pe oamenii foarte bogați sau fondurile investiționale să facă lucrul acesta. Adică nu este necesară această delimitare că numai cei care au fonduri foarte mari... Fără cei mici, oamenii bogați n-ar fi așa de bogați. Pentru ca să fie și mai bogați persoanele din Statele Unite Americii, miliardari și mai departe, taman că fără masa mare de trader nu ar fi posibil, pentru că masa mare de trader tot mișcă prețul în sus și mai departe, tot în cumpărare și în cumpărare, din cauza la care ei cresc în personal cât de scumpi sunt, să spunem așa. Da, asta este momentul, să fie ușor. Să fie ușor să investești. Asta e un moment psihologic care deseori mă gândeam, un moment psihologic că ești o persoană în Statele Unite și o persoană, de exemplu, să spunem aici în zona Europei, dar să spunem chiar în Europei de Est. Eu ca persoană tânără în Statele Unite ale Americii, când mă gândesc la așa cum câștig banul luna asta și în genere anul ăsta, ce voi cheltui pe asta, care sunt niște necesități necesare de viață. Și dacă s-a primit, totuși să lăs un ban deoparte, ce să fac cu banii ăștia deoparte. În Statele Unite Americii, de obicei, nu spun peste tot, dar de obicei te gândești că, dar suma asta aș putea să o pun pe cont. Să mai cumpăr niște acțiuni, acolo. Și tu, de acum, la moment de plan, începi să fii financiar învățat, să spunem așa. Educat financiar. Voi avea o problemă pentru că de la 5 ani care lucrez în Ucraina și vor discutând limba rusă, la mine s-au dus gândirile în rusă și de acum înapoi și traduc în limba română câteodată. Da, am observat câteva uneți ies cuvintele ruse, dar cum te discuți foarte bine în română. Să continui ideea cu în Statele Unite ale Americii, tu de acum la plan de lună pe viitor sau cu un an pe viitor, tu te gândești și la investiții. Nu aș spune că aici în teritoriul Europei de Est sau Europei chiar și de Est, când faci un plan ca tânăr sau ca persoană matură, când faci un plan, dar unde să cheltui o anumită sumă de bani de salariu sau de unde am, unde să cheltui pe luna viitoare sau pe câteva luni înainte, nici nu mă gândesc. Sau majoritatea cred că populația nici nu se gândește la niște investiții piața de bursă. Da, pentru că cum să investești? Pentru că eu investești, nici nu știi. Și la moment de plan pe lună sau plan pe 3 luni sau plan pe an, tu nu ai gânduri economice de punct de vedere a educației financiare. Asta și este diferența extraordinar de mare dintre persoanele care sunt în state. Nu spun că persoanele din state sunt mai deștepte. Nu. Eu știu 100% că persoanele din zona Europei de Est sunt mai deștepte, pentru că eu știu cum lucrează sistemul de educație și mai departe. Majoritatea, să spunem așa. Nu spun că persoanele de acolo sunt mai muncitoare. Sunt și mai muncitori, dar sunt și mai puțin muncitori. Cred că totuși media de bază că aici să avem mai multe persoane muncitoare și muncitoare la greu. Sau dornici de rezultate. Pur și simplu îi iau un foarte mare plus în comparație cu alte societăți. Îi iau un lucru care pe nu se poate să-i aducă un oarecare nivel mai mare și de economie și de economie personală. Sistemul lucrează mult mai bine. Cred că și nu aș spune că sistemul e făcut taman pentru oameni. Sunt și minusuri din asta. Dar dacă 40 de ani ai lucrat de ridicatoare la o persoană, la o familie și la sfârșit de viață tu ai $6 milioane pe cont pentru că toată viața ai cumpărat acțiuni la o singură companie, Coca-Cola,
Pentru că la 20 și ceva de ani ai auzit o idee undeva într-un bar unde erau finanțiști, persoane cu finanțele și au auzit o idee că, pur și simplu, în fiecare lună trebuie să cumperi niște acțiuni. Una, măcar de câțiva cenți. Pur și simplu, în fiecare lună asta trebuie să fie, chiar dacă nu-ți ajungi $1 cheltui pe asta, $10, $5 și trebuie să cumperi companiile care ți-ți plac, care singur ți-ți plac. Și ca persoană a auzit, 40 de ani au investit, majoritatea banilor nu taman au avut nevoie pentru că și un salariu, când câte citeam, un salariu destul de bun au avut și soții tot câștiga. Dar au lucrat lucru simplu, să spunem așa, nu un banchier ca să ai 6 milioane de dolari la sfârșit de viață la pensie. Lângă pensie, asta este doar, pur și simplu. Și așa exemple sunt zeci de milioane, cred că, în timp de ultimii 100 de ani în Statele Unite. Și asta se reclamează, asta e foarte important. De ce Se tot discute despre asta, se arată desigur, ca să exemplu. arate și să arate ca, nu că o persoană a făcut în timp de o oră 6 milioane. Au făcut profit mare, dar au avut anumite reguli. Adică la nivel de societate se lucrează la încrederea în investiții. La Se lucrează la faptul că nu trebuie să faci banul foarte, foarte repede. Câteodată să primești și mai repede, câteodată să primești și mai încet, dar trebuie să fii consistent în ceea ce faci. Consistent, străduie cât mai puține emoții și fă după anumite reguli. Și în Statele Unite cât de puțin, cred că totuși n-am auzit nici să fie educație financiară în școli, peste tot, la anumite locuri. Eu am făcut educație financiară la școală, 4 ani, din a 5 până la 9 am avut lecții de economie, dar asta nu înseamnă că la lecțiile de economie am învățat educație financiară. S-au străduit, eram mici și s-a primit cum s-a primit. Cred că totuși au fost. Când ai ajuns în clasa 9, tu deja aveai dorință de a investi, urmări acțiuni, de undeva au fost rădăcina. Asta a fost rădăcina, cred că, dar nu la toți. Dar asta nu, am dire că nu taman că dacă în școli vor fi implementate peste tot educație financiară și economie, asta înseamnă că gata, această țară, această națiune va fi extraordinar de învățată în educație financiară. Trebuie să fie, pur și simplu, în familie, să trebuie să fie în societate, să trebuie să fie între prieteni, să trebuie să fie în grupuri, să trebuie să fie la biserică, să trebuie să fie la... Nu, ok, nu procesul slujbii, dar după biserică când te-ai dus, când ți-ai făcut toate procesele și te duci de acum până acasă, ori cu mașină, ori până acasă, te duci împreună cu cineva și discutați. Da, eu momentul ăsta l-am văzut real în 2008 când eu am fost în state, doamna la care închiriam casa unde trăiam, duminica, după biserică, ei veneau acasă cu alți bătrânei, tot pensionari, toți, și eu nu înțelegem ce fac ei acolo, dar ei veneau și scoteau toate foile astea pe masă și discutau între ei, și stăteau doar cu ceai, apă, suc, cola și ori întregi până la 4-5 ori, eu nu știu, nu luau prânz, m-am gândit la momentul ăsta, dar ei veneau după biserică, poate că treceau pe la restaurant, după asta veneau acasă și discutau despre acțiuni și eu pe urmă am înțeles, am întrebat-o pe doamna asta Mary, ce face și spune, noi avem investiții, ea avea investiții la Walmart și la o companie locală, o benzinărie, să zicem, un PECO, o companie de benzinărie, nu știu, o rețea de benzinării locală, care era doar pe regiunea Maryland, din câte am înțeles. Adică chiar și acea locală dădea posibilitatea locuitorilor, cetățenilor să investească în acțiuni. Plus eu am fost în Ocean City, unde era un oraș turistic și era litoralul plin de hotele, erau rețele hoteliere și îmi spunea că și într-o rețea de hotelier avea investiții. Și atât toți bătrânii ăștia analizau evoluția economică în general în țară, în ce se poate cumpărat, analizau tot felul de companii la toți cam peste 70 de ani. Ce interesant, poți să cumperi și obligațiuni nu doar de stat în Statele Unite, dar poți să cumperi obligațiuni de municipiu, obligațiuni de oraș, de la primărie. Da, pur și simplu, dacă vrei să investești în primăria ta, de ce nu? Ai obligațiuni de socotot Atâtea cel mai... posibilități de investiții se pot crea și noi, practic, în Moldova avem zero. Și tu ajuți stat, tu ajuți orașul în care Poate trăiești. Moldova. Da, dar ar fi interesant. Că aș dori să ajung și eu la vârsta aceea când totuși aici să fie așa și că va fi 100%, părerea mea, pentru că așa va fi toată planeta. Nu-ți poți gândească, nu-ți poți gândească, nu poți fi, dar da. Toate țările cu încetul vor vedea pe parcurs că doar economia în care majoritatea populației, minimum 30% de populație matură, măcar deschide o tranzacție pe an, minim una pe an, doar economiile acestea vor fi cel mai puternice. Dacă nu ai așa o națiune în care minimum 30% de persoane tranzacționează, nu activ, tamam. Cine activ, cine mai puțin activ.
Țara nu faci va față. ajunge în alt rezultat. Nu faci față pentru că cu încetul vor fi mai puternici nu taman resursele care le ai. Resursele acum nu vedem țări care au resurse extraordinare, dar nu taman sunt puternici. Da. Țări în care populația este puternică și dă putere statului său. Ai văzut proiectul despre bursa care urmează să fie deschisă în Republica Moldova? Cunoști ceva sau nu? Am O filială a auzit bursei de la București? Da, am auzit, am văzut cine sunt companiile care tot vor intra care au investit și este important că sunt și bănci, dar sunt și nu numai bănci. Dar și este un proiect foarte, foarte bun. Nu știu la ce nivel cât de repede să fie implementat și ce va fi la început. Cred că totuși trebuie să listeze câteva companii la început. Asta treacă un pic de timp până aceea să fie listările astea moldovenești. Dar eu neapărat să investez, cred că. Cred că să mă gândesc măcar cum pot să fac asta, să mă documentez dacă să fie pe lângă deschiderea de bursă și o companie națională de informare cum poți să investești pe bursă. Asta ar fi extraordinar, pentru că dacă vreți cu adevărat ca bursa să aibă deodată succes, rapid, informați populația, cine ați dorească, cine ați dorească, n-ați dorească. Și tot Dar dacă ați la găsit maxim măcar accesibil și intuitiv. să fie ușor pentru Da. aplicații sau poate, ok, de acum sunt aplicații, pur și simplu puteți să cumpărați un server pe aplicații care sunt și mai departe, nu știu, iarăși diferite momente. Trebuie să aibă și tangență, trebuie să aibă și parteneri broker, pentru că nu există, nu pot să fiu pur și simplu eu pe bursa în Republica Moldova și ca trader fizic trebuie să-i găsească cumva cum să facem asta. Dar dacă măcar 100.000 de moldoveni dintr-o companie internațională de informații a să investească măcar câte 100 de lei sau poate și 1000, poate și mai mult, fiecare dependență de posibilitățile sale, în fiecare lună, vom atrage 10 de milioane de euro în fiecare an în economia companiilor și asta e important. Adică milioanele astea care s-au dus acum în investiții în afară, nu știu unde, prin tot felul de scheme, puteau fi investite aici în Republica Moldova, în companiile noastre. Asta erau milioane în bugetele companiilor. Și bugetele companiilor avea să crească și prețul acțiunilor avea să crească și prețul capitalului care tu ai investit avea să crească. Tu ca personal avea să crești ca capital și dacă și băncile ar mai face posibilitate să vii la bancă, să arăți contul tău de investiții sau de tranzacționare, că eu am așa active și dați-mi rog frumos un credit la 1% mai mic și eu las gara asta, cum este în Statele Unite Americii. Și pot să mai investesc, pot să mai fac altceva cu banii, că pot să nu taman să trebuiască să fixez profitul, dar să pot să las ca profitul să fie și mai mare și mai mare. Din ce cauză americanii sunt așa de bogați? Iau o cantitate, un foarte interesant sistem, dacă este interesant pot să povestesc un pic sistemul ăsta, cum ei pur și simplu fac față de bani gratis. Eu așa le spun sistemul ăsta. Cum pur și simplu primești bani gratis. Cum? Este trader, ești persoană simplu care spune că a investit $100.000 toată viața sau într-o anumită perioadă, a investit $100.000 în timp de exemplu 3 ani, capitalul tău a crescut de la $100.000 la, spunem, $200.000. Poate piața ta în momentul s-a crescut foarte bine și la tine a crescut tot capitalul bine. Tu vii la bancă și ai nevoie, de exemplu, să fixezi profit. Sau ai nevoie să cumperi, nu știu, să-ți faci reparații în casă sau poate vrei să cumperi un apartament. Tu ai profit și tu te gândești, eu vreau cumva să folosesc profitul ăsta. Nu pur și simplu am făcut profitul ăsta. Dar tu nu te grăbești să închizi tranzacția, nu te grăbești în genere să o fixezi sau să extragi profitul. Să închizi tranzacția, asta înseamnă să vinzi acțiunile care le ții. Da, să vinzi acțiunile și un pic să dai piața în jos. Un pic. De ce? Pentru că dacă să faci extragere de pe contul tău de tranzacționare, asta să fie automat 50% impozit pe venit la americani. Americani așa este. 50% impozit pe venit la tranzacționare pe bursă. Și cam te gândești. 50%, adică din 100.000 care acum, de exemplu, vreau să le folosesc ca să am numai 50. De ce să fac asta dacă mă pot duce la bancă? Le arăt că eu am 200.000 de capital în acțiuni, acolo este un proces de oferire a creditelor cu un procent mai mic sau cu un procent minimal posibil în genere pe economie la băncile comerciale, undeva la 50% din capitalul care le angaj în suma de hârtii de valoare. De exemplu, ți-au dat $100.000. Și toate aceste $100.000, cum la dânsi chiar este ca, în fel, spunem așa, o schemă, națiune, mulți fac asta, spunem așa. Chiar foarte mulți. Pur și simplu, tu iei din suma asta vreo 10-15% legi deoparte ca să achiți procentul lunar a creditului
Dar creditul este foarte mic, iarăși pe economie. Adică nu sunt credite de 2%, de 3%, de Da. 4%, independent și de rata diferență care este acum. Acum este 3,75, sau undeva la vreo 4-5% cele mai mici. Și totuși pentru americani asta e scump, dar iarăși se coate pe economie destul de bani liberi. Dacă poți face cu banii aceștia 15% pe an pe piața de fonduri sau în tranzacționare. Tu iei acești 100.000 care ți-o dat, pentru că te-ai lăsat în gaj acțiunile. Ele tot se atale încă acțiunile. Ele încă nu se iau. Ele se iau în gaj, din câte înțeleg, se ia doar atunci când nu vei putea achita procentul la credit. Dar în momentul ăsta atunci se va lua acțiunile tale. Tu îți legi 10-15% ca să achiți procentul. Testul, de exemplu, nu știu, 20-30.000 folosești pentru personale, necesități personale, sau poate mult, sau poate mai mult, dar restul, undeva la vreo 40-50 și mai departe, cât acolo îți rămâne, tu investești încă mai departe. Și după asta, peste un an, se spune că ai investit din suma asta încă 50.000 și ai 250.000. Și peste un an sau peste 3 ani crești de la 250.000 la 500.000 și tu vii și spui că, bună ziua, am nevoie de refinanțare. Și la refinanțare, eu am dat atunci la 200.000 gaj, acum am 500.000, vreau frumos, vă rog frumos să fiu refinanțat cu 300.000 mai mult gaj și de la 300.000 jumătate din suma aceasta să mai dați încă cash. Și încă 150.000 mai primești. Și iarăși poți să cheltui pe necesități personale. Dar asta pur și simplu în fiecare an sau în fiecare anumită perioadă, fiecare american care are sume mari, și tu ce faci refinanțare. Refinanțare și pur și simplu primești bani din nimic. Sunt acțiuni care sunt poziții deschise pe piață, care îți dau din generație în generație. Bunelul meu a cumpărat acțiunea companiei Coca-Cola, acest ticket, această tranzacție și de acum 70 de ani tranzacția asta este încă activă și încă nu este închisă și nimic nu plănește să o închidă, să fixeze profitul pe tranzacția asta. De unde dar aveți bani? De unde sunteți milionari? Poftim credite ieftine. Bani gratis. Și asta doar în Statele Unite ale Americii este așa de popularizat. De unde iau așa de mulți bani. Pentru că îi printează singur și au de unde să dai credite. Plus și asta. Imaginați că să-i așa. Deci, practic, poate fi dezvoltată economia, ca să concluzionez din ceea ce ai spus, o economie foarte dezvoltată se poate dezvolta doar în libertate. Adică atunci când deci la coridorul este mult mai larg pentru toată lumea, ai spațiu de manevre, ai posibilitate și acolo, și prin creditare, și prin refinanțare, și prin investiții într-o parte, și iei banii de la un investitor și îi mulțești tu, adică sunt cât mai multe posibilități, cu atât mai bine. Haideți să vedem dacă ar fi un sfat sau o recomandare sau ce posibilități are omul din Moldova astăzi, dacă ar vrea să înceapă parcursul ăsta de a investi, ce ar putea să facă el? Deci din ceea ce cunoști tu în Moldova, da, posibilitățile sunt puține, dar există ceva în care omul se poate să investească și dacă ai putea să recomanzi 2-3 pași pentru a deveni investitor pentru orice persoană din Moldova. Da. În voi începe că trebuie să ai cunoștință. Adică eu n-a să recomand nimănui să înceapă. Da, dar la școală nu se învață. Se poate învăța singur? Da, poți învăța singur, poți în genere să tranzacționezi fără că niciun fel de cursuri și mai departe. Dar chiar și dacă ești cu ideea că eu doar vreau să investesc, de exemplu, eu nu vreau să tranzacționez activ în fiecare zi, mie să nu trebuie, dar vreau să investesc. Chiar și în așa cazul, persoana să o recomand să treacă un curs profesional de pregătire. Ok. 15 zile, 30 de zile, 2 luni, nu contează. Trebuie, odată în viață, folosești timpul ăsta, nu 4 ani de zile la universitate și după asta nu te folosești, lucrezi 20 de ani, după altă specialitate. Sau faci 10 ani la universitate, 2 studii superioare împreună, nu știu, cu masterat și nu știu acolo, și tot lucrezi o viață întreagă nici după o specialitate. Nu spun de ani de zile, spun de un pic. Și după ce ai învățat, care sunt posibilitățile? Posibilitățile, în primul rând, voi spune ceea ce eu știu bine, adică să deschizi un cont de tranzacționare. Acum, la un moment dat, dacă îți luăm doar ca investiții, nu ca tranzacționare, doar ca investiții, sau și ca tranzacționare tot. Da, deci posibilități de a multiplica banii. Nu 100% peste noapte, dar calitativ, da, investiții. În ceea ce mă descurc eu sunt 100% sigur că este cea mai efectivă și cea mai profitabilă ar fi totuși tranzacționarea și activă și diferită, dar iarăși doar tranzacționarea cu reguli,
pentru că majoritatea persoanelor care totuși merg după reguli, care trec la mini-pregătirea, sunt pe profit. Cineva e pe profit 20%, cineva e pe profit 80%, cineva e pe profit urmărit contul de 2 ori în timp de 6 luni sau în timp de 3 luni sau în timp de un an, dar cine merge după reguli e pe profit. Sunt posibilități de investiții, cred că totuși legate de acum de ceva mai, nu că clasici, dar ceva mai simple, dar mai puțin profitabile. Cred că la noi în țară, iarăși același cripto, dar cripto cam, nu știu de ce, dar lumea în Moldova se uită straniu la cripto. Adică eu, trăind în Odessa și ocupându-mă cu tranzacționarea și în genere știind cât de ușor acolo e să lucrezi cu criptovaluta, să faci un transfer, să primești bani, să primești transferul și mai departe, eu mă uit aici, toți așa se uită straniu, se uită parcă e, Doamne ferește, trebuie să doar fii pe secret. ascuns și doar... Doamne ferește să spui cuiva. Acolo eu în 5 minute, 15 minute, spunem așa. Din oficiu m-am dus până la locurile unde s-au adunat 10 de persoane care lucrează cu criptovalută, mi-am făcut transferul sau mi-am primit transferul și de acum am cash-ul și m-am dus mai departe să-mi fac treburile și asta e foarte ușor. Cred că criptovaluta tot este un oarecare punct. Dacă ai sume mici și dacă nu vrei să tranzacționezi activ, dacă că sunt persoane care spun, nu, eu tranzacționare activă nici de cum, că nici trebuie doar pasiv. Și dacă sunt sume mici, atunci câteodată mai dat și recomandare în fiecare lună să-ți pui ca o mantră sau ca o idee, fiecare lună $50 sau $100, în dependență de posibilitățile personale, atunci pur și simplu mai pus pe Bitcoin. Ai cumpărat Bitcoin, ai cumpărat... Fără să trebuiască să cauți tot felul de proiecte și să le analizezi. Deci, luăm cea mai important. Cel mai ușor, da. Pentru că dacă ar fi posibilitate ca cetățean al Republicii Moldova să pot liber să cumpăr acțiuni, atunci niciun fel de criptovalută n-avea să aud din la mine. Aș spune că dacă este posibilitate că $50 pur și simplu să-i pun să cumpăr niște acțiuni a companiilor care mi-i plac, atunci fiecare lună $50 putea, sau $100 sau 200, independență de posibilități. Ok, deci pur și simplu că nu avem opțiunea pe acțiune, din cauza asta și nu, deci merge pe criptomonede. Dar ce părere ai despre obligațiunile de stat la Republicii Moldova? Obligațiunile de stat este cel mai safe, cel mai sigur investiție care este posibilă și inclusiv obligațiunile de stat a Republicii Moldova. Sunt absolut sigur, pentru că în genere așa lucrează statele. În primul și în primul rând, tu plătești creditele. În primul și în primul rând. Pentru că toată lumea să aibă încredere în tine, să-ți mai dai dacă ceva credit. Adică tu poți să te uiți la alte cheltuieli care le ai în țară, chiar dacă ele sunt foarte importante, dar la locul 2. Locul 1, procentele pe credite. Ce înseamnă că obligațiunile vor fi achitate. Ceea ce înseamnă că asta e foarte, foarte sigur. Și Republica Moldova tot ele sunt foarte sigure. Doar că este o mică problemă cu obligațiunile în genere, pe toată lumea. Obligațiunile te pot ajuta să faci profit, doar că foarte, foarte, foarte mic. Dacă ești gata să faci profit până la 1% pe an, până la 1% pe an, 0,2%, 0,3%, 0,5%, 1% maxim, eu n-am auzit exemple mai mari, de profit curat, am dire, fără inflație, fără efectul inflației. Atunci este un instrument cel mai bun. Dacă îți trebuie ca diversificare, eu obligațiunile le văd ca diversificare. Sau ca depozit, să-i ții în siguranță. În loc de depozit bancar. Sau depozit bancar. Pentru depozit bancar tot nu e rău, dar depozitul bancar în primul și în primul rând nu poate fi așa de sigur ca obligațiunile de stat. Stat și bancă comercială. Eu nu vreau să spun că băncile comerciale nu sunt de siguranță și mai departe, dar statul mereu va fi mai de siguranță decât o bancă comercială. Țară ca țară, de exemplu, să luăm o bancă comercială din Moldova cu Republica Moldova. Nu pot spune că o bancă comercială din Statele Unite ale Americii, ca un JP Morgan, clar că va fi mai de încredere decât multe alte țări și mai departe. Dar, pur și simplu, la bancă îți dă un procent care este mai mic decât procentul inflației. Și asta mereu este plat. Nu, pur și simplu, rata diferență chiar se mișcă după inflație, nu pur și simplu. Nu că taman că bani, lumea să nu facă bani, dar așa este procesul, așa este fenomenul. Că procentul la bancă mereu să fie cu 0,5% sau poate mai mult. Până la 1%, mai puțin decât inflația. Suma va fi ridicată pe contul tău, dar puterea de cumpărare a acestor bani va fi scăzută. Cu un pic, dar un pic va fi scăzut. Depozitul bancar e foarte bun instrument pur și simplu de a apăra banii față de inflație. Dacă chiar nu știi să faci deloc.
Obligațiunile sunt mai bune, după asta merge cripto, dar mie îmi pare, pur și simplu, cripto încet, tot încet, ca pentru mine. Dacă cineva vrea să facă un pic mai concret, de exemplu, în același 10% măcar pe lună, posibil cineva vrea și mai mult, eu spun de 10%, 5-10% pe lună, atunci este tranzacționare activă, semi-activă. Ok. Bun, cam așa, cred că așa. Mă gândeam și tot la investiții în diferite lucruri, cum ar fi de soare, care fac Panouri solare, energie și mai verde. departe, sunt tare bune, dar acolo trebuie sume mari. Dacă să vorbim de sume mici, Vorbim despre fiecare persoană. Dacă aceste companii care se ocupă de energie verde ar permite tuturor cetățenilor să cumpere o parte din acțiunile lor sau o parte din compania lor, ar permite aceste investiții, atunci o idee bună, acum avem 100% companii și chiar măricele, cred, cu 10 milioane de dolari care investesc în electricitatea verde la noi în Republica Moldova, să fie deschisă bursa, să listeze la bursă, să facă și un proces simplu pentru companii să fie listate la burse. Multe companii în Republica Moldova ar vrea să fie listate la burse și clienții lor să investească în acțiunile lor, clienții fideli și mai departe. Dar să fie și procesul nu așa de birocratizat, să spun așa. atât de complicat. Ca și companiile Exact, simple tot imposibil. se poate ușor să facă. De ce și nu? În Republica Moldova să fie la bursă și tot 1000 de companii. 2000, da, careva să fie foarte mici, dar care avea să fie foarte mari. Și cineva să iasă foarte repede la sume și mai mari, extraordinare, din cauza la bursă, din cauza la cetățenii care au investit în această companie. Și cetățenii tot să devină un pic mai financiar. Educație financiară. Sau Direct mai, vreau să spun bogați, dar nu știu dacă e corect cuvânt. Suma mai mare va fi de ce au. Pentru că tot economia este mai complicat și mai complicat de trăit în ultima vreme. Tot procentele se măresc și se vor mări. Pentru că așa este inflația, mereu când este inflație și statele tot doresc cumva să aibă doar profituri adăugătoare și vor face procente noi, tot noi, sau le vor nu ridica și mai departe. Dar mulți nu înțeleg că din persoane simple, că statul nu neapărat se va gândi cum ții să-ți fie mai bine. Nu vrea să fie și mai rău. El lucrează în ceea ce există, ceea ce se întâmplă în lume și în local. Dar nu taman că mereu să gândească cum să fie mai bine. Pentru că nu tot timpul e posibil să fie mai bine. Pentru persoană, ca să fie mai bine în viață, trebuie să te gândești în primul rând tu. La tine. Și gata. Dacă tu nu te gândești la tine, dacă tu să de la stat, de la niște organizații, de la lucru, de la cei dragi și mai departe, poți, dar nu e acel efect când tu te ajuți singur pe tine. Mersi mult. Cum vezi, sau poate un tânăr din Republica Moldova să se gândească că va deveni milionar și cum ar trebui să fie gândirea lui? Și poți să faci o diferență dintre gândirea unui om simplu care se limitează la salariu și gândirea unui milionar. Cum gândește el? Diferit? Ar fi complicat să spun cum gândește. Pot doar să mă dau cu părerea cum ar putea să gândească sau cum cred eu că trebuie să gândească. Nu te-ai observat pe ei că gândesc diferit? Da, trebuie să fie oricum diferită gândirea. Pur și simplu sunt și o mulțime de persoane care sunt și milionari și miliardari, dar care au o gândire simplă de persoană care tu o cunoști. Adică noi, pur și simplu, câteodată posibil ne gândim la milionari și la miliardari care ca la zeități sau la semi-zeități. Nu. Sunt oameni simpli care tot au anumite momente, tot seara se uită la un videoclip sau pe TikTok se uită sau, ok, nu așa de mult ca persoane. Și atunci, care e secretul? Secretul este cum tu îți plănuiești luna, cum tu îți plănuiești semestrul, cum tu îți plănuiești jumătatea de an, un an, adică iar și ceea ce am povestit. Eu socot că americanii, când se gândesc la banii pe viitor, măcar o parte din bani, îi se gândesc, dar asta eu o să investesc. Neapărat să investesc. Adică, cum eu, de exemplu, mă gândesc că eu neapărat îmi trebuie, nu știu, acolo bani pentru ca să achit telefonul. Cum se numește asta? Abonamentul. Da, obligație de plată. Pentru că dacă nu achit abonament, apoi să-mi deconectez numărul de telefon și n-a să pot discut. Și asta înseamnă că eu abonamentul o să-l achit lună de lună, de câteodată să achit mai mult pe card, pe cont, ca să am pe câteva luni înainte, ca să nu-mi bat capul de asta. Eu mă gândesc la asta. Mie a fost impus gândirea asta, adică eu nu pot fără asta să trăiesc, pentru că nu pot pentru să-mi plătesc facturile, de exemplu, da? Să-mi plătesc o factură anumită, da, sau facturile.
Atunci imaginează-mă când în Statele Unite ale Americii sunt persoane care, o parte a populației se gândește că eu neapărat trebuie să investi. Asta eu nu pot să trăiesc fără asta. Dar cum eu să trăiesc peste 10-20 ani? Eu vreau să rămân la același nivel care sunt acum? Eu vreau să evoluționez. Eu să lucrez mai bine, eu să mă strădui să recresc în poziții, în carieră, eu să mă strădui poate să-mi fac un business al meu personal, dar eu vreau să trăiesc mai bine, eu vreau să am o casă mai mare, eu vreau să am un apartament mai bun sau diferite și asta se face datorită bursei. Cred că 80% de cazuri tu îți cumperi o casă mai mare în Statele Unite ale Americii, nu din cauza că tu câștigi mai bine la lucru, dar din cauza că tu niște investiții care 5, 10, 15, 20 de ani în urmă, tu le-ai făcut și ele acum s-au listat la 40x, sau la 20x, sau la 5x, sau la 100x. Așa este. Și din asta îți cumperi. Nu taman când numai din ce faci. Investiția trebuie să fie. Și, pur și simplu, fiecare, chiar și pentru moldoveni, fiecare moldovan să gândească unde să investească acești $100 Cred că deja e timp pe an, da, măcar. ca fiecare dintre cetățenii noștri să gândească și să investească în fiecare lună. Chiar dacă unii spune, ok, dar cine să mai investesc dacă nici nu mi-ajunge bani de la salariu la salariu. Eu asta am auzit-o și 7-8 ani în urmă când am început să predau la lecțiile de teorie, cum să mai investesc dacă eu mie și așa nu mi-ajunge salariul de la lună până la lună. Și asta o aud și acum și probabil o să auzim și peste 10 ani. Adică e vorba de diferența de mindset. Indiferent cât câștigi, o mică parte de acolo o dai deoparte pentru asta. Pentru că ca atare cheltuielile sunt poate de le mărit la maxim și tu azi câștigi $1.000, cheltui $1.100, peste un an sau peste jumătate de an să câștigi $5.000 și de-mă să cheltui $5.300. Poți să cheltui tot. Dar dacă în mindset este ideea asta că trebuie să investesc, nu contează cât câștigi. Câștigi 10.000 de lei, câștigi 100.000 de lei pe lună, de acolo 10%, cum spune Kiyosaki, da? Tată bogat, tată sărac. 10% le investești sau le dai deoparte. Și opțiunile sunt multe. Mai adăugăm ceva? La această idee chiar aș vrea să dau ultima și în fiecare an, de exemplu, eu persoanele care fumează, în fiecare an prețul la țigări se va mări acum cu 10%. Da. Și un fumător o să gândească că mă las de fumat? Nu, o să gândească că eu o să găsesc bani unde să mai iau asta. Dacă fumătorul, chiar dacă accizul se mărește în fiecare an și dacă fumătorul găsește în fiecare an de unde se cheltuie tot mai mult și mai bun pe țigări, dar nu se le este fumat, eu sunt 100% sigur că fiecare persoană a să găsească de unde să găsească $100 pe an ca să poată să investească în sine sau în investiții. Asta și de unde am, dacă nu ne ajunge. Da. Bun, dar fumez sau, de exemplu, din când în când mai servez, din când în când, da. Nu să încai de unde. Da. Noi toți avem dependențe. Dependența de cumpărături, shopping, aceeași, haină, cosmetică, nu dependența de mâncare, dependența de țigări, dependența de alcool. Ea nu este dependență, da, extremă, dar ea este, să zicem, micile necesități, toți sunt oarecum independențe. Dependențe. Noi în fiecare zi ne îmbrăcăm, mâncăm, consumăm ceva, aceeași dependență de cafea și sunt studii care arată că acel 30-40 de lei pe zi, dacă care o dai pe cafea, care plătești pe cafea, fix atâta, fă-ți o dependență în a investi. Deci, concluzia episodului de azi, mersi mult, Iulian. Eu v-aș dori ca fiecare dintre voi, tu cel care te uiți, să-ți creezi pe lângă toate dependențele care inconștient le avem, dar ele sunt și noi le îndeplinim și cheltuim bani pe ele, pentru că banii sunt cheltuială pe care noi îi câștigăm din orele, din timpul nostru, din energia noastră, fă-ți o dependență din a investi în fiecare lună. Numai bine!